ați revenit la Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, iar astăzi vorbim despre dependența sexuală. Ei bine, deși sună într-un fel oarecum interesant, dependența sexuală este ca orice altă dependență. Este un comportament compulsiv de imposibilitate de control a impulsului. Doar că, spre deosebire de celelalte dependențe care includ consumul de substanțe sau jocurile de noroc, unde este vorba despre o șansă, în dependența sexuală este vorba tot despre o șansă, un consum imposibil de controlat, doar că are în vedere sexualitatea. Include comportamente sexuale care nu pot fi controlate, care preocupă tot interesul și toată viața persoanei, chiar dacă au efecte negative. Ceea ce se știe mai puțin în dependența sexuală este că nu este vorba despre sex sau despre plăcerea de a face sex. În dependența sexuală este vorba mai degrabă despre anxietate, frica de a nu fi părăsit, abandonat, de nedorit, de neiubit, de a nu merita să fie ținut, păstrat sau chiar vrut într-o relație sau de către cineva anume. Ca atare, comportamentul sexual vine compensator. Este menit să scadă anxietatea de a nu fi dorit, este investit cumva că suplinește iubirea, contactul, rezonanța emoțională și este învățat ca un comportament care păstrează legătura. Persoanele care sunt dependente sexual nu sunt dependente de a face sex, ci de a fi în contact cu ceilalți. De cele mai multe ori este confundată dependența sexuală cu promiscuitatea. Însă, n-au nimic a face una cu cealaltă. E adevărat, se referă tot la comportamentul sexual, însă promiscuitatea este o alegere nediferențiată, am putea spune. Adică nu contează cu cine, unde și când, ci contează doar să bifeze mai multe persoane. Aceea este promiscuitatea sexuală. Nu contează cu cine, contează doar să se întâmple. În adicția sexuală contează cu cine și de cele mai multe ori nu sunt mai mulți parteneri. De cele mai multe ori nici nu este nevoie de un partener anume. Pentru că adicția sexuală generează rușine, vinovăție și produce rău. Produce rău persoanei care este dependentă, dar și celelalte persoane cu care intră în interacțiune. Ca orice comportament de adicție, presupune această imposibilitate de a se abține. Impulsul este atât de puternic încât funcționează cumva pe pilot automat. Exact cum vorbeam și într-o ediție anterioară în personalitatea obsesiv-compulsivă, în care tensiunea psihică este atât de mare încât trebuie să facă anumite comportamente doar ca să-și descarce tensiunea interioară, la fel este și în adicția sexuală. Trebuie să facă sex ca să poată să-și descarce tensiunea psihică. Nici măcar nu este vorba despre plăcere. Persoanele care au adicție de sex nu simt plăcere, ci simt mai degrabă frică, vinovăție și rușine, că nu se pot abține, că știu că acest comportament este inacceptabil, că acest comportament este atât de mult și atât de presant încât îi pune în pericol viața, îi pune în pericol profesia, cu atât mai mult face imposibilă o relație de cuplu pe termen lung. Și atunci toate aceste lucruri adaugă anxietate, adaugă presiune, iar comportamentul de descărcare, respectiv sexual, se acutizează.
Este un ciclu care se repetă și din care nu poate să scape. Desigur, nu vorbim despre o calitate sexuală sau a actului sexual, ci vorbim despre tot felul de tulburări sexuale, vorbim despre consum de pornografie, consum de masturbare în exces. Toate aceste lucruri sunt indicatori ai tulburării de adicție sexuală. După cum observați, este un lucru cât se poate de serios și deși multă lume ar putea să o considere un subiect oarecum de râs, să spunem, sau de neluat în seamă, pentru că este oarecum interesant, pentru o persoană care suferă de adicție sexuală nu este deloc interesant și unul din criteriile după care putem spune dacă este adicție sau nu sunt tentativele repetate, eșuate de a se opri din acest comportament. Acest comportament, ca orice adicție, presupune o centrare exclusivă pe comportamentul sexual ca descărcare de tensiune, care duce la apariția mai multor probleme în viața de zi cu zi. Practic, persoana renunță la orice fel de activități, inclusiv, cum spuneam și mai devreme, poate să-și piardă jobul din această cauză. Nu mai reușește să facă față responsabilităților și la un anume punct își pune în pericol sănătatea și îngrijirea personală. Asta este adicția, este un comportament incontrolabil menit să descarce o tensiune, iar tot ce este în exces cu siguranță produce efecte negative. Problema este că în adicție persoana nu poate controla nici impulsul, nici efectele negative și problema cea mai mare este că nu se poate opri chiar în ciuda efectelor negative. Nu se poate opri, nu că nu vrea. Ar vrea și ar dori, doar că nu reușește. Din păcate, nici tratamentele nu sunt suficient de eficiente în această situație, pentru că nu există un tratament care să acopere integral această dinamică. Fiind considerată și o tulburare de anxietate și o tulburare obsesiv-compulsivă, medicamentele atât de anxietate cât și cele din obsesiv-compulsiv pot regla puțin acest impuls, această incapacitate de a avea control, însă nu o rezolvă complet, pentru că nu a fost depistată cu certitudine o cauză anume pentru care, dacă ar fi fost să fie încadrată în tulburarea obsesiv-compulsivă, să poată să aibă o cauză care determină în mod specific dependența de sex și nu alt tip de comportament. Și atunci aceste tratamente care sunt colaterale sunt parțial funcționale. Este adevărat că, în general, persoanele acestea funcționează pe pilot automat și deseori declară fenomene de derealizare și de depersonalizare. Disocierea, despre care vorbeam și într-o ediție anterioară, în care persoana se decuplează de la sine. Asta ca să subliniem faptul că nu este vorba despre plăcere, pentru că dacă ar fi fost o plăcere, nu s-ar mai fi pus problema de o adicție, ci de un comportament hipersexual, care este o mare diferență. De asemenea, acest comportament de adicție sexuală a mai fost asociat unor tulburări psihice, printre care și în tulburarea de personalitate borderline, unde există atât comportamentul sexual adictiv, cât și comportamentul sexual promiscu. Au fost regăsite împreună. Pe de altă parte, s-au făcut diferențe între aceste două tipologii și s-a constatat că, în general, dacă nu puteau să aibă acest comportament sexual, preferau să-și facă rău, să se automutileze, să-și producă răni pentru a descărca
tensiunea impulsului. Astfel că adicția sexuală nu este văzută ca o eliberare satisfăcătoare, ci mai degrabă ca o eliberare de tensiune prin producerea de rău către propria persoană. Este o situație destul de încărcată negativ emoțional și durează pe termen lung. Nu este o opțiune a persoanei care suferă de adicție sexuală și sunt puține șansele prin care poate reuși să o controleze. Există terapii, cum este și terapia cognitiv-comportamentală, care, împreună cu un tratament medicamentos, ar putea reduce simptomatologia și ar putea reduce anxietatea și crește calitatea vieții. Însă, din păcate, puține persoane care suferă de acest comportament adictiv sexual apelează la specialiști, pentru că, după cum spuneam mai devreme, sentimentele de rușine și vinovăție îi împiedică să recunoască această tulburare de care suferă. Însă este o tulburare severă, este o tulburare serioasă și de cele mai multe ori aceste persoane, deși poate ne-am aștepta să știm că au mai mulți parteneri, din păcate ajung să fie solitare și de cele mai multe ori sunt celibatare, indiferent dacă este vorba despre o femeie sau despre un bărbat, pentru că sunt foarte rușinați și foarte măcinați de obsesia acestui comportament compulsiv pe care nu-l pot opri, încât preferă să se izoleze pentru a nu suferi mai multă rușine, mai multă vinovăție și a nu face rău și altor persoane. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, și până data viitoare rămâneți în echilibru.